părinții mei toți, n-am avut unde mai sta și ne-am retras unde să putem să trăim. Ce să facem? Societatea ne-a scos din mijlocul orașului, ne-a dus la periferie, ne-a privat de toate lucrurile. Ne-a privat de apă, ne-a privat de electricitate, ne-a privat de internet, ne-a privat de educație, ne-a privat de tot ce este în societate. Și mă întreb, oare cât mai putem să trăim așa? Cred că Europa poate să facă multe lucruri, dar cu ajutorul Guvernului României, deoarece totuși cred că societatea română are cea mai mare responsabilitate.